20-21 de ani, de la începutul Revoluției în județul Alba. Vreau să știți că în seara zilei de 21 decembrie, când Ceaușescu se afla încă la putere, când de 4 zile știam că pe străzile Timișoarei, iar începând cu 21 și în București, se trăgea tancurile, călcau manifestanții, tineri cu piepturile goale, tineri, erau împușcați, noi am ieșit în stradă. Eu mi-aș dori, ce spunea și domnul Babischi, ca tinerii să vadă lucrurile altfel și să aibă curaj. Așa cum din și au curaj acum 28 de ani, pentru că asta e vorba de curaj, nu la urmă nimic. Avem aici un fel de cameră care ne explică de pe ce vreme sunt astea. Aici avem un fel de televizor de pe vremea lui Ceaușescu în 1989, de pe Revoluția și ea. Aici avem un bidon în care se făcea apa minerală, folosim dioxidul de carbon. Se folosește dioxidul de carbon. Este acolo este tapiseria, povestirea răpirii din Persia sau Siria și este cu o fată care era răpită. Este un radio care ascultă muzică populară de pe vremea lui Ceaușescu. Dar cine a fost Ceaușescu, nu știi? Ceaușescu a fost un președinte foarte, foarte cu rele și cu bune, dar unii l-au adorau. Ne gândim că eram tineri atunci, eram fericiți, sănătoși, ne fiau tot, dar erau multe lucruri pe care nu le cunoșteam. Motiv pentru care, în partea aceea de expoziție legată de organizația de pioneri, am pus și un panou ca să vedeți că în Alba, în județul Alba, în Alba Iulia, securitatea avea informatori aproape în fiecare liceu și școală generală. Aici sunt niște insigne de pioneri care se dădeau când făceai o faptă bună. Aici avem toate insignele de pionier. Aici este uniforma pionerului copil de pe Revoluția, despre Revoluția 1989 cu insigne. Este un fel tot așa de militar, dar pionerul este un fel de tot de șeșetaș care găsea cele mai bune insigne. Și pe perete? Încă pe perete avea stradă pe România cu cred că este simbol, cu simbolul pionerilor din România. Aici avem cărți cu benzi desenate de pe vremea lui Ceaușescu, cărți citite de copii, despre America de Nord, despre America și despre vremea aceea. Sunt la muzeul, la expoziție despre Ceaușescu, despre Revoluție. Câteva cuvinte despre această expoziție. Da, este o expoziție dedicată momentului decembrie 1989 la Alba Iulia, 22 decembrie. O expoziție care cuprinde multe mărturii ale acelor zile, fotografii, un film și mai ales monumente, obiecte care încearcă să te introducă în atmosfera acelei perioade. Avem chiar și multe documente provenite din arhiva CNSAS. Printre documentele expuse este un raport al securității din 1972 privind modalitatea de introducere a tehnicii de ascultare în apartamentul unui locuitor. La microfonul lor, se zice atunci. Asta e. Da, ele erau introduse de obicei la zona telefonelor. Da, acolo aveau loc și înregistrau tot ceea ce se vorbea la telefon, dar se înregistra și ce se auzea în camera unde era ținut televizorul. Motiv pentru care în transcrierile acestor discuții, eu, dacă studiez dosarul, o să vezi că securitatea notează acolo, ofițerul de securitate, discuție, persoana a plecat din cameră, nu auzi clar ce vorbește. Lucrurile astea așa, securiștii 2 sau 3 veneau la apartamentul persoanei care vizau să facă ascultarea. De obicei se intra în casa omului, aveau cheile potrivite, când nu era acasă, când era la servici, știau programul, când copiii erau la școală, aveau aproape în fiecare scară de bloc, sau în zona blocului erau câte un securist informator care
ajuta la procedura asta? Astăzi se împlinesc 28 de ani de la debutul Revoluției la Alba Iulia. În 21, da, putem vorbi încă de Revoluție. Și am încercat să introducem publicul Alba Iulian din nou în atmosfera timpurilor de atunci. Iar pentru tinerii care nu au trăit pe vremea regimului Ceaușescu, să le arătăm cum a fost viața în vremea respectivă și totodată să intre în contact și prin partea video pe care avem pusă în expoziție cu evenimente din 21-22 decembrie 1989. Ce ciutați? Arrivată! Da, este un plovăr pe care l-am cumpărat în 90, a fost realizat pe vremea Ceaușescu, dar l-am cumpărat în 90 chiar îl țin pentru că pentru mine este o amintire deosebită. Ați avut macrameu. Deci televizorul merge perfect, dar programul începe la ora cât? Începe la 19? La 19. Până atunci a fost asta celebrul în Europa.